Băsescu desfințează legea lui Zamfir privind dobânzile, ce urmează. Se propun prin lege ce, de mâine, România e Germania? Avertisment durii de la femei. Guvernatorul BNR a atras atenția vineri, într-un eveniment dedicat incluziunii financiare, ce propunere legislative de tipul celei cu care senatorul Daniel Zamfir sublinierea azi prin Parlament, care vizează plafonarea dobânzilor pentru creditele de consum la 18, risc să distrug piața creditului din România. Acesta a punctat că orice inițiativ legislativ trebuie să pornească de la realitățile financiare, sociale sublinierei economice dintr-o carte, subliniind că nimeni nu poate decide prin lege ce, începând de mâine, România se aibă acela sublinierei nivel de trai cu cel înregistrat în țările din Europa Occidentală. A venit cu o lege care spune ce am înțeles eu ce a sublinierea NB nu este suficient. De la spune ce vrea în România creditarea să fie ca în UE sublinierei până la propune o lege să avem nivelul trai în România ca în Uniunea Europeană căci pa sublinierei sunt numai câțiva. Sublinierei o să ne pomenim sublinierei cu o lege din asta care să ne spun ce trebuie să trăim la fel de bine ca în Uniunea Europeană, a avertizat guvernatorul BNR, Muguri Zrăscu. Muguri Zrăscu a atenționat, de asemenea, ce astfel de inițiative legislative trecute de Parlament pot distruge, în lipsa unui studiu de impact care să prezinte efectele reale la nivelul economiei sublinierei societății, piața creditelor din România. Faptul că acum se discut legii fără un studiu de impact este un lucru care trebuie să ne dea de gândit, a punctat guvernatorul BNR. Acesta arată ce, în noua logică dorit de senatorul Daniel Zamfir, creditul risc să nu mai fie credit, se ajung un fel de donație cu accept numai dintr-o singură parte sublinierei cu argumentația ce nu este dat înapoi, deci nu mai e credit pentru ce debitorul nu a înțeles despre ce este vorba. Un avertisment privind destabilizarea pieței creditelor din România în scenariul în care legea lui Daniel Zamfir trece de Parlament a venit și de la femei. Reprezentanții fondului au atenționat tot astăzi ce, în cazul în care propunerea lui Zamfir trece în forma actuală, creditele oferite de instituțiile financiare se vor restrânge puternic, ceea ce va genera efecte negative semnificative în economia reală, stimulând totodată creditele neperformante. Inițiativele legislative care afectează sistemul financiar ar trebui evitate. Mai multe inițiative recente, dacă ar fi adoptate, ar reduce creditul oferit economiei reale sublinierei ar încetini rezolvarea problemei creditelor neperformante, afectând în mod negativ stabilitatea financiară. Printre aceste inițiative se numără propunerile privind limitarea dobânzilor la creditele pentru gospodării sublinierei a precurilor la care persoanele fizice pot răscumpra datoriile achiziționate de terce perci, au subliniat oficialii femei, potrivit Ager Press. Amintim ce sublinierei prim viceguvernatorul BNR,
Florin Georgescu, sublinierea a avertizat fost sublinierătii colegii de partid din PSD în urmă cu câteva zile ce, în cazul în care vor susține propunerea legislativă a lui Daniel Zamfir, primii lovici de plafoanele de dobânzi introduse de acesta vor fi votanții tradiționali ai social-democraților. Georgescu a atras atenția majoritii parlamentare ce un plafon al dobânzii general valabil pentru bănci sublinierei.info.3. se poate dovedi mult prea secezut sublinierei risc să restrâng masiv oferta de creditare. Prim viceguvernatorul BNR le-a spus indirect fo sublinierătilor săi colegii ce votanții PSD vor fi cei care nu vor mai îndeplini criteriile care se îi transforme în persoane bancabile sublinierei, astfel, atunci când vor avea nevoie de bani, disperarea îi va împinge către creditorii ilegali.